Da. Să-i scoți în viață. Munca a fost transportată la spitalul din Pescan, unde lucrează de câțiva ani. Roșu patriotic. Cu toții ne bucurăm de aceleași libertăți glorioase și cu toții salutăm același stat american. Indiferent dacă un copil se naște în zona urbană din Detroit sau pe câmpiile din Nebraska, se uită la același cer al nopții, își umplu sufletul cu aceleași vise și sunt entuziasmați de către respirație a vieții furnizată de Marele Creator. Așadar, pentru toți americanii, din toate orașele departe sau de aproape, mari sau mici, de la munte la munte și de la un ocean către celălalt, ascultați aceste vorbe. Niciodată nu veți mai fi ignorați. Vocea, speranța și visurile voastre vor făuri destinul american. Și curajul vostru, bunătate și dragoste ne vor ghida pentru totdeauna pe această cale. Împreună vom face America puternică din nou. Vom face America bogată din nou. Vom face America mândră din nou. Vom face America sigură din nou. Și da, împreună vom face America măreață din nou. Vă mulțumesc și Dumnezeu să vă binecuvânteze și să binecuvânteze. Hai de bol să poate și adică. Vă mulțumesc. Nu prea frig în tine. Nu e prea frică și eu că m-am trezit rapid să așa. Nu, să răjează, că e bine să Numai care pun așa numai subțire. Donald Trump, ne vom confrunta cu provocări și greutăți, dar ne vom face treaba. De prea multă vreme un grup a cules, un grup de la Washington a cules roadele, nu și poporul. Prosperitatea a venit, dar nu s-a regăsit în veniturile voastre. Establishmentul s-a protejat pe sine. Toate acestea se vor schimba, spunea Donald Trump în primul discurs ca președinte din exercițiul Statelor Unite ale Americii. Americanii vor școli, cartiere sigure și slujbe cereri juste, spunea Donald Trump. Acest carnagiu american se oprește aici. Am îmbogățit industriile străine, am cheltuit miliarde de dolari, în timp ce infrastructura noastră nu s-a mai dezvoltat. Bogăția clasei de mijloc a fost smulsă din case și a fost distribuită în lume. O nouă viziune, America înainte de toate, nu vă voi dezamăgi niciodată. Un discurs cu puternic parfum naționalist și electoral. Da, este ca și un partid candidat. Domnul Popescu, pentru că v-am tot întrerupt, vă rog, cum vi s-a părut discursul? Într-adevăr, al unui reprezentant al curentului naționalist pe care îl evocam în prima parte a emisiunii, acest curent care dorește în primul rând să pună America pe primul loc, protecționism, viziunea de ciocnirea civilizațiilor, pentru că am văzut că principala problemă reprezintă islamul, această viziune a șocului frontal între civilizația iudeo-creștină și cea musulmană, opoziția față de guvernanța mondială, creșterea cheltuielilor militare, pentru că am văzut că s-a pus accentul pe forțele de ordine, pe armată, o restrângere a rolului Statelor Unite în afară și renunțarea la acest costum de jandarm mondial, inclusiv la acest mesianism american cu care am fost obișnuiți după 1945 încoace. Apropo de mesianism, ultimul, probabil că poate cel bomboan așa de pe tort, vom fi protejați de Dumnezeu, un discurs triumfalist, un discurs electoral, un discurs populist. Referințele la Dumnezeu sunt tot timpul prezente în discursurile președinților americani. Dar de mâine Donald Trump trebuie să livreze. Asta este chestiunea, pentru că
la acest moment, Donald Trump pare că știe, dacă ne uităm la radiografia pe care a prezentat-o, exact care sunt punctele vulnerabile ale societății americane, dar trebuie să... So that, I would say that's a decent intervention if someone has an idea, as long as you have someone that is the captain of the ship that's saying yes or no. It's when the captain of the ship is being told by the people that own the ship, you have to sail this way, or you have to sail that. That's when you're going to run into weather that's going to sink the ship. You have to trust the captain. You have to trust that your person that you've hired to be the director that will guide the project. And it's where people don't have confidence, or they are more likely they just want to be creative. That's really where it runs into trouble. When people that have power and money want to be creative, they should just do their own film. They should just make their own film. They should hire a director they trust and let that director sail the ship. If we are around this topic, I know that you had a pact with Robert Altman. Yes. Please tell us the whole story of that pact. I find it more than interesting, really. So, first of all, to preface this, the movie that made me believe that I wanted to do movies was Nashville by Robert Altman. I saw that film when I was in high school, and it blew my mind. I was like, oh my God, this is amazing. I want to do that. Now, I was a theater person, and I still am a theater person, but with that kind of movie, I wanted to do that kind of movie. The rest I didn't really know, I didn't really care that much about, but that kind of movie was, that's what I want to do, if I do movies. And so when I got to meet him, I met my idol, the person that I respected the most in the film industry. And at that time, he was persona non grata. He was someone that Hollywood had given up on. And he was doing theater, actually. And so I met him on this project, and my agent said, you're going to go meet Robert Altman. And I said, oh my God. And I said, what's the sides? What do I audition for? He says, there's no sides, he just wants to meet you. So I go to his house, and I have lunch with him. And I'm wondering, when is the audition? And he's just talking, we're talking, and he's got his staff and some of his family around. And we're laughing and having a good time. And he said to me, the reason I wanted to meet you was because you do theater. Is because I've read about your theater, and I think what you're doing is really important. And I was like, what? My idol is saying that what I'm doing is important? That's amazing. My head was like, what? And so then, at the end of this lunch, he goes to me, he says, hey, you want to smoke a joint? And I'm like, yeah, right? And so now I'm getting high with my hero, right? And I'm like, what is happening in my life? And so I get home, and the agent says, well, he wants you to do the movie. And so that movie didn't happen. That was Shortcuts. And then a couple months later, the player came up, and he offered me the play. And at that time, I was broke, and I had nothing. And I just had my first son, and I didn't have any money. And I was offered this job for a ton of money. And it was going to conflict with the player, and I just had to take the chance that the player was going to happen, because it wasn't financed yet. So I took the chance, and it winds up happening. And then I get to LA, and I get into this meeting with my idol. And he says to me, listen, sit down. He goes, listen, at some point, there's going to be a producer on this show, or someone from the money, and they're going to try to get in between us and the creative process. I guarantee it's going to happen. So here's the deal. Will you make a pact with me? Will you make a deal with me now? That if that happens, you walk off the picture. And if it happens with me, I walk off the picture.